Sitting at your feet is where I wanna be. I'm home when I am here with you. Ruined by your grace and never by your gaze, I can't resist the tenderness in you. I'm deep in love with you, Abba Father. I'm deep in love with you, Lord. My heart, it beats for you, precious Jesus. I'm deep in love with you, Lord. Humbled and amazed that you would call my name, I never have to search again. There's a deep desire that's burning like a fire to know you as my closest friend. I'm deep in love with you, Abba Father. I'm deep in love with you, Lord. My heart, it beats for you, precious Jesus. I'm deep in love with you, Lord. Suntem după o săptămână foarte obosiți. Am fost de luni plecați de acasă și azi este duminică seara. Am fost luni plecați la Vatra Dornei, marți la Câmpul Moldovenesc, miercuri am fost la Solca, joi Siret, vineri seara Fălticeni, sâmbătă seara am fost la Târgu Neamț, dimineața am fost la Gura Humorului și în seara asta pe stadionul la Dorohoi. Am plecat cu temeri în acest turneu, cu o grijă dată de faptul că aici este un loc în care cultura evanghelică este diferită, un loc în care regulile și tradițiile omenești sunt extraordinar de puternice, o puternică religiozitate, o religie, o evlavie fără putere, și aveam nevoie de mare însoțire a Domnului. Seara aceasta, ca și serile de dinainte, au fost seri în care încă o dată am găsit puterea lui Dumnezeu lucrând. Ne pregătim să mergem mâine seară la Pașca, după aceea Târgu Frumos, Hârleu, și de la Hârleu plecăm la frații noștri în Basarabia, la Chișinău. Mă bucur foarte mult de acest Dumnezeu extraordinar, mă bucur de fiecare cireșar cu care am putut lucra. Simt că Domnul Dumnezeu ne va da biruință, ne dă biruință în continuare, dar știu că biruința stă în faptul ca noi să fim împreună rugându-ne lui Dumnezeu. Sing it from here.
coadă. My heart beats for you, precious Jesus. Pentru mine să spun bun venit la Chișinău echipei Cireșari din România. Suntem onorați să avem cu noi în această seară, pentru prima dată în această componență, și îi mulțumim lui Dumnezeu pentru această oportunitate de a petrece un timp împreună în care să ne închinăm lui Dumnezeu, să ne apropiem de El și mai ales să-i dăm voie Lui să ne influențeze viața. Slăvit să fie numele Domnului. Să ne rugăm lui Dumnezeu. Tatăl nostru din ceruri, cu smerenie în inimile noastre ne închinăm ție în acest loc și vrem să-ți mulțumim, Doamne, pentru bunătatea ta, vrem să-ți mulțumim, Doamne, pentru dragostea ta, vrem să-ți mulțumim, Doamne, pentru promisiunile tale și vrem să-ți mulțumim că te ocupi de viața noastră a fiecăruia în parte. Deschidem acum inimile noastre pentru Tine, pentru Cuvântul Tău, pentru Duhul Tău cel Sfânt, da? Și fie ca ungerea Ta, Doamne, să însoțească pe cei ce vor sluji și pe cei ce vor fi slujiți în locul acesta. Ne închinăm Ție și îți dăm toată gloria, pentru că Ți aparține întreaga. Te lăudăm și Te sfințim, Tată, Fiule și Duhul Sfânt. Amin. Lăudat să fie Domnul! Amin! Cireșare, intră în slujbă și împreună cu toții stăm în prezența Domnului clipele acestea minunate. Slăvit să fie Domnul! Slăvit să fie Domnul! Amin! Haideți să ne dăm mâna unii altora să ne rostim o binecuvântare sfântă. Găsești lângă tine un slujbă pentru care probabil nu l-ai cunoscut sau dacă l-ai cunoscut, dai mâna că și spui în poate vreau să fiu cu tine în cer. Salutați-vă! Suntem într-un cort în acest minunat loc în care putem să vedem minunile lui Dumnezeu. O soare frumos, o toamnă frumoasă. Împreună cu frații noștri suntem în ultima zi a unui turneu pe care l-am făcut dincolo de Prut și acum îl încheiem aici cu dumneavoastră. Vă ce ne-am închinat în câteva orașe din zona Moldovei și Bucovine, în această seară suntem la Chișinău. Eu nu sunt pentru prima dată aici, am fost în urmă cu vreo 15 ani. Mă întorc înapoi cu bucurie. Prietenul meu, Florin Ianovici, a fost foarte de aproape aici cu dumneavoastră și v-a purtat în inima dânsului și ne-a spus lucruri frumoase. Pentru prima dată sunt și sunt cu dumneavoastră cei care cântă și laudă, pentru că dorim în această seară ca singurul care să fie lăudat și onorat și binecuvântat să fie Domnul nostru Iisus Hristos. Amin? Amin. Ne bazăm pe dumneavoastră pentru că știm că aici se cântă, pentru că vouă vă place cântarea de laudă. O să le aveți aici trecute pe monitor. Avem un Dumnezeu mare, slujba aceasta pe care o facem în cortul acesta. Nu este o slujbă de priveg. Dumnezeul nostru este viu. Și pentru că avem un Dumnezeu viu, îl lăudăm pe El, este un Dumnezeu mare. Și știți cât va fi de mare? Cât vreți voi să fie de mare. Dar eu cred că în această seară vreți să-L înălțați pe El mai presus decât orice în inimile dumneavoastră. De ce fiți bucuroși? Dumnezeul nostru este viu. Fiți veseli. Avem un Dumnezeu care vă poartă în fiecare zi de grijă și în fiecare zi vă poartă povara. Deci, o să spunem că e mare, mare, mare un Dumnezeu sfânt și glorios. Aleluia! Amin! Ce mare ești Tu! Dumnezeu nostru,
Sunset.
aceasta frumos. Domnească El în casele noastre. Mântuiască Domnul ce mai de mântuit. Dă-i Domnul această seară ca să putem să vedem în toată lumina feței sale și să facă Dumnezeu minuni mari în viața noastră. Și haideți să ne rugăm cu toții și să spunem împreună în această seară o rugăciune care o știm dincolo de confesurile noastre religioase. Haideți să spunem împreună: Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-ți-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava. Amin! Este o bucurie să putem să slăvim pe Domnul, să-i mulțumim, să îl preamărim, să-l slăvim, pentru că avem un Dumnezeu mare, sfânt și glorios. Ați cântat frumos, mai trebuie să mai cântați în continuare ca să ne putem pregăti inimile pentru Cuvântul Dumnezeu și doriți să cântăm o cântare care spune: Doamne, dacă avem nevoie de ceva în viața noastră, avem de mai multă iubire în inimile noastre, pentru că, Doamne, nu pâinea e problema noastră cea mai mare, nu gazul e problema noastră cea mai mare, Doamne, ci cea mai mare problemă este că în inima asta, aici, e prea puțină iubire pentru Tine, Doamne. E prea multă iubire pentru mine însumi și nu vreau. Vreau, Doamne, ca Tu să fii iubirea vieții mele. Vreau ca Tu să fii pacea vieții mele. Vreau să cântăm o cântare foarte veche, scrisă de frați de-a noștri pe vremea când erau în temniță și noi seara aceasta trebuie să o cântăm în vremuri de libertate din toată inima. Amin? Amin, așa, cum ați cântat frumos, continuăm să cântăm în continuare. Amin.
dar nu este așa. Dumnezeu să ne crească iubirea în inimile noastre. Am vrea să-i mulțumim Dumnezeu, este o cântare frumoasă, nu știu dacă dumneavoastră o știți, l-am întrebat pe Doru mai înainte, a zis că parcă o zis el cândva când era mai mic. Vrem să cântăm o cântare care spune cum vom putea răsplăti noi iubirea aceasta divină, imensă a lui Dumnezeu, decât înclinându-ne în fața Lui. Ați cântat frumos, dacă nu știți, o învăța cântarea aceasta și din tot timpul să lăudăm pe Dumnezeul nostru, amin. Ritmul bună și la ea, puteți să cântați, cuvintele sunt superbe. Zăboviți acum în cort și apoi zăboviți afară, ca să vedeți încă cât de frumoasă toamna aceasta. Știți de ce să o iubiți? Pentru că în cer nu va mai fi toamnă. Toamna este un anotimp în care se moare. Frunzele mor, vegetația moare, totul se pregătește parcă de moartea albă a iernii. Toamna este un anotimp în care poate și visele multora se mor, cele născute în vară. Va fi o zi în care vom pleca de pe pământul acesta și ne vom duce într-un loc unde nu vom mai fi nici ajutoare sociale, nici pensii, nici medicamente compensate, nici dureri de spate, nici picioare rupte, nici amărăciuni, nici copii care te renegă,
și te trimit de acasă la asil, nici părinți care își trimit copiii de mici nu știu unde la grădință și nu mai văd până când sunt mari. Nu vor mai fi nici despărțiri, nici femei bătute, soții bătute, nici divorțuri, nimic din toate acestea. Va veni o zi în care Dumnezeu va șterge orice lacrimă, vom pleca de aici împreună cu voi, pentru că din toată inima vreau să fiu împreună cu voi la cortul mare care îl va ridica deja și cred că l-a ridicat deja Dumnezeu acolo sus în cerul. Hristos a dus să-L pregătească locașul acela. Aș vrea să fim acolo și aș vrea să cântăm o cântare care spune: Doamne, dă-ne dorul pentru ziua aceea când vom pleca din toamna asta frumoasă din Chișinău și ne vom duce mereu primăvara ta din ceruri, acolo unde nu va mai fi nimic decât tu și noi vom fi în tine. Amin. O cântare frumoasă, o știți, o cântați împreună cu noi. Melancolică, ca toți cei din Chișinău. Yeah.
O zi frumoasă când vom pleca. S-ar putea ca până acum să nu fi înțeles că, de fapt, viața asta e foarte trecătoare. Se poate muri și la 18 ani, nu? Spunea Eminescul nostru în odă metru antic, nu credeam să învăț a muri vreodată, dar vreau să știți că se învață ușor să mori. Nu-ți trebuie școli să înveți să mori. În această seară eu vreau să vă pregătesc și să ne pregătim împreună pentru viață, nu pentru moarte, pentru că adevărata viață începe după ce plecăm de aici. Hristos a spus foarte clar, eu sunt învierea și viața. Observați ce a spus Domnul, nu eu sunt viața și învierea. A zis, eu sunt învierea și viața. Deci, prin urmare, viața adevărată începe după înviere. Dragilor, în această seară vă rog să-mi permite să vă citesc un pasaj din Sfânta Scriptură pe care l-am citit a 12-a oară în 11 zile. În fiecare seară Dumnezeu ne-a dat un alt cuvânt din acest cuvânt sfânt pentru învățătura noastră duhovnicească, pentru mergerea noastră înainte. Îl aveți și pe proiector. De aceea aș vrea să vă citesc din Luca, în capitolul 5, versetul 27, câteva versete. După aceea, Iisus a ieșit afară și a văzut pe un vameș numit Levi șezând la vamă și a zis, vino după mine. Vameșul a lăsat totul, s-a sculat și a mers după el. Levi a făcut un ospăț mare la el în casă și o mulțime de vameși și de alți oaspeți ședeau la masă cu ei. Farisei și cărturare cârteau și ziceau ucenicilor lui, pentru ce mâncați și beți împreună cu vameșii și cu păcătoșii? Iisus a luat cuvântul și le-a zis, nu cei sănătoși au trebuință de doctor, ci cei bolnavi. N-am venit să chem la pocăință, spune Domnul, pe cei neprihăniți, ci pe cei păcătoși. Amin. În fiecare seară am vorbit la orașele în care am fost, începând de la Vatra Dornei, Câmpul Moldovenesc, Gura Humorului, Solca, Siret, Pașcan, Târgu Frumos, Hârlău și în alte orașe în care am fost, am vorbit despre vameșul ăsta. Nu știu dacă, sunt convins că o mare parte dintre dumneavoastră, numai de asta n-ar avea nevoie când se duc undeva cu mașina, să mai vadă că scrie undeva o vamă. Știți cu toții cât e de parcă să strânge inima, curat ca lacrima să fie. Când ajungi la vamă, nu știi cum mai ieși dincolo, sau cât timp trebuie să stai în vama aceasta. Vreau să vă spun câteva lucruri pe care le învățăm din viața acestui vameș, numit Matei sau Levi, cărora Dumnezeu i-a dat cinstea să scrie prima Evanghelie. Evanghelia după Matei. Aproape în fiecare seară le-am povestit la oameni că vameșii sunt o categorie specială. O categorie ciudată. Dacă, de exemplu, o să mergeți cândva la, eu știu, la un lac unde fac oamenii baie sau la mare, automat știți cum, care sunt vameșii în funcție de cum înoată. Pentru că n-ai de unde să știi că vezi mii de oameni acolo în pantaloni scurți care sunt vameși. Dar dacă vă uitați cum înoată, știți care sunt. Pentru că noi toți înotăm așa. Vameși înoată. Ăsta e notul lor. Știi, mă, ăsta e vameș. Bun. Matei era un înotător de asemenea calibru. Înotat. Și în această seară vreau să vă spun câteva lucruri, nu din toată istoria aceasta, ci pur și simplu să folosim un singur verset. Versetul 28. Când l-a chemat Hristos, Domnul, spune că s-a ridicat imediat și a plecat după Iisus. Câți aveți acasă internet și folosiți calculatorul? Ridicați mâna sus. Vreau să promiteți ceva. În seara aceasta vă duceți acolo acasă și bateți pe Google sau pe alt motor de căutare, bateți Caravaggio, Caravaggio cu 2 G, și după aceea scrieți chemarea lui Matei sau lui Levi.
și mergeți la imagini și veți vedea tabloul pe care Caravaggio îl face cu chemarea lui Matei de la vamă. O să băgați de seamă că e un grup de vameși acolo și Matei e cel mai ocupat dintre ei, stând la vama aceea. Numără bani, taie chitanțe, semnează tot felul de foi și Iisus Hristos trece pe lângă el și în clipa aceea oamenii întreabă, el, să plece și trebuie să se scoale de acolo. N-a mai numărat niciun ban, n-a mai făcut nimic, nu și-a mai încheiat casa pe ziua aceea, n-a mai apucat să-și mai dat demisia, pur și simplu s-a ridicat și a plecat după Iisus. Un vameș care pleacă după fiul unui dulgher, după un fiu de tâmplar. Un vameș care pleacă după unul care n-avea școală, pentru că nicăieri nu spune că Iisus Hristos a învățat școală, deși toată școala, universul era în el. Nu vedem că a scris nimic, decât pe nisip, puțin, iertare probabil acolo. Dar despre el s-au scris toate cărțile și cele mai multe cărți din lumea aceasta se scriu pentru sau împotriva lui. Și un om, parcă la prima vedere, fără școală, cheamă pe cineva cu școală, care știa cum să ia de la oameni, cum să scrie, cum să citească, cum să contabilizeze și spune, tu vină după mine. Și observați versetul acesta, poate cel mai superb verset al Bibliei după Ioan 3:16. Vameșul a lăsat totul, s-a sculat și a plecat după Iisus. Ei bine, în această seară, vreau să spun că pe aici, pe locul acesta, prin portul acesta, trece Iisus Hristos. Și face în viteză o chemare care spune același lucru. Vino după mine. Și vreau să vă spun că există ceva mai bine și decât aici. Pentru că lui Iisus nu i-a ținut lui Matei o predică cum o să vă țină vouă. Nu jumătate de oră de convins. Și apoi încă vreo 10-15 minute de înduplecatul inimii. Și predica lui Hristos a fost simplă. Vino după mine. Și a plecat mai departe. Dacă vrei. Dacă nu vrei, du-te în iad, zice Iisus. Cam asta era partea finală a predicii. Pentru că eu nu sunt cerșetor să stau la masa ta, să spun vino și astăzi, vino și mâine și în fiecare zi să te îndop cu curcanii bunătăților acestora ca să spun, uite, eu sunt Dumnezeu cerșetor. Cam mare nevoie de tine în cer. Nici vorbă. Dumnezeu nu-i cerșetor. Dumnezeu lansează o poruncă, zice, poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. Dumnezeu poruncește. Și în această seară consideră această poruncă a lui Iisus Hristos care trece pe aici, o poruncă pentru tine. Mai bine este să asculți o predică de jumătate de ceas decât să asculți ce spune doctorul mâine dimineață pentru Hristos. Din marea lui dragoste față de tine poate să-ți vorbească și prin alt fel de lucruri și metode decât predica mea. Poate mâine poți să fii în comă, la reanimare. Dumnezeu are diferite metode de întoarcere. Dumnezeu poate să-ți ia mâine sănătatea, prietenia, poate să-ți ia Dumnezeu bucuria celor din casă, poate să-ți ia dragostea celor de lângă tine. În această seară vreau să spun că mai bine. Mai bine e ceva, ne uităm la versetul 28. Apropo, câți pentecostali ați ridicat mâna? Nu să vă văd câți aveți Biblie. Ridicați Biblie sus! 2, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aha, stop! Erau aici pe masă câteva și pe scaune. Nu, alea care au făcut de acasă. Bun. Ce spun? Mai bine, mai bine. Mai bine este, iubiții mei, în primul rând, să lăsăm totul pentru Hristos. Pentru că oricum, într-o zi, vom lăsa totul. Mai bine. Mai bine este să lăsăm totul pentru Hristos, pentru că oricum, într-o zi, vom lăsa totul. Visul nostru, știți care este în viață? Achiziționare. Să avem. Ai un calculator, după câteva luni de zile a apărut unul mai bun, te-ai negrit. Ți-ai dorit un calculator mai performant. Ți-ai cumpărat o mașină. Când am avut prima mașină nouă, n-am dormit toată noaptea. Tot de grijă să nu cumva să o zgârie vreun țânțar. După vreo două săptămâni de zile am văzut o mașină mai frumoasă pe șosea decât a mea. Și am zis, nebun ce-am fost, și era și mai ieftină. Deci nu mi-am luat-o pe aia. Dorim să avem. Să avem soția cea mai frumoasă, cea mai deșteaptă, soțul cel mai tandru, lor. Dorim să avem copiii cei mai ascultători. Dorim să avem copiii cei mai învățați, când trece prin școală, ca lupul prin stână. Dorim să avem, să achiziționăm. Ne dorim diplome. Una, două, trei. Un doctorat. Dorim bani, o casă. Încă un etaj pe casă, încă un acoperiș luat. Piscină, mașină, încă o mașină. Să avem.
Numai că marea noastră problemă este că în Luca, în capitolul 12, spune că a fost unul bogat. Și la bogatul ăsta i-a rodit țarina și spune Sfânta Scriptură că atât de mult i-a rodit că n-a mai încăput în hambare. Și a spus omul acesta într-un revelion a vieții lui, a zis, abia aștept să treacă sărbătorile ce bogotează. Și ce cum trec sărbătorile, cum a pus și dar-mi hambarul ăsta pe care îl am și hambarele pe care le am și o să pun greu în hambare nou. Că zice, acum ți-ai strâns sufletul meu pentru mulți ani, de aceea nu pot să spune altceva decât mănâncă sufletul meu, bea și veselește-te, bagă-ți capul în alcool, umflă-te până când faci pancreatită și vei trăi că ți-ai strâns pentru mulți, mulți ani. Și a auzit o voce, dacă l-am fi întâlnit oricum aici în Chișinău sau la noi în România, cum l-am fi noi numim pe omul ăla? Bă, ce înțelept! Nu știu cum e cuvântul la voi, descurcăreț sau cum e? La noi așa se numește, descurcăreț, ăla care... Bă, ce s-a descurcat aici? Nu? S-a descurcat. Cum l-am numit Dumnezeu? Nebun ce ești? Uite ce numesc oamenii înțelepciuni, ce numește Dumnezeu nebunie? Nebun ce ești? Ai mult? Da. Dar bine, noaptea asta zice Dumnezeu te chem la judecată. Și bogățiile tale ale cui vor rămâne. Toată viața s-a gândit să-și acumuleze mai mult și noaptea ce a plecat. Fraților, surorilor, sunt pastor de 15 ani. După ce am terminat școala, mi-au dat vreo 10 biserici. Numai babe și moși. În toate bisericile. În fiecare zi cred că am avut o mormântare. Aveam costum negru, numai pentru așa ceva luat. Și mormântam pe ei. Am mormântat bogați, săraci, am mormântat oameni cu diplome multe. Pe nimeni nu l-am pus cu diploma în sicriu. Pe nimeni nu l-am îngropat cu mobila. Că aud, de exemplu, când îngropăm pe cineva, mai ales bogat, aud babele zicând la ureche pe acolo pe lângă mine când predic, ce cât o fi lăsat, cât o fi lăsat. Tot! Tot o lăsat. Când venim pe pământul acesta, dacă băgați seama, venim cu mâinile acestea, cu pumnii aceștia strânși. Și când plecăm de aici, cum plecăm? Cu palmele? N-am luat nimic. Ca Alexandru Macedonă, lăsați-mi mâinile afară din pământ ca să vadă că stăpânul lumii acestea, că n-a reușit să-și învingă pofta de băutură. Nu vreau că știți asta. Numai Laria l-a ucis pe Alexandru Macedon, ci faptul că nu se mai trezea din băutură. Un om care a cucerit lumea aceasta n-a fost în stare să se cucerească pe sine însuși. Cât a lăsat? Tot! Avem noi o cântare care o cântăm la mormântări. Tot lăsăm de aici. Și cântarea noastră spune precum trec stelele strălucitoare de raza soarelui dimineața, așa vei trece de-aici lăsând toate, dar celui Iisus ai făcut bastard. Asta rămâne, nu veștejește, celui Iisus ai făcut vasta, căci tu vei trece de aici lăsând toate, dar celui Iisus ai făcut vasta. Vom pleca de aici, o parte dintre noi formalizați, legați sub făci, cu pălmile întinse, nimic nu ducem din lumea aceasta. Mai bine să lași totul acum, că oricum într-o zi vei lăsa și vom lăsa totul. Totul. Am fost la o mormântare de niște frați de noi mai oacheși, bogați. Domnule, în timp ce predicam, nu mai sună, domnule, telefonul. La moarte sună telefonul din buzunar. Sicriu în fața mea și aud telefonul. Am crezut că n-au bine. L-au îngropat cu telefonul. Că poate mai vorbea cu cineva, poate mai... Mai făcea o afacere, mai un alt. Am simțit că paralizez. L-au îngropat, i-au pus acolo în cimitir, acolo i-au pus covoare, i-au pus aur cât au încăput, i-au pus acolo să aibă tot ce trebuie, cafetiera, că îi plăcea mult cafeaua, domnul. Totul plecăm de aici. Totul lăsăm de aici. Se duce doar sufletul nostru și trupul acesta mâncat de viermi se duce. Pentru că mai bine să lăsăm acum, că oricum le vom lăsa pe toate. Nimeni nu intră în cer cu bagaj. Nimeni nu intră pe poarta aceasta. Știi cum e poarta cerului? Care ați umblat cu avionul? Știți că există o poartă care umbli singur? Te duci singur. Nici măcar cureaua la pantalon nu poți să treci. Nimic din toate acestea. Totul pleci și ceasul și telefonul mobil
Și laptopul totul rămâne tot geantă afară. Și tu treci pe poarta aceea, să n-ai nimic metal. Pe poarta lui Dumnezeu așa se va intra. Nimeni nu poate pleca cu bagaje. Nici aur, nici argint, nici diplome, nici frumusețe, nici un bine altora, nimic, totul lăsăm aici. Mai bine să lași totul acum. Că oricum într-o zi vei lăsa totul. Știi ce a spus David lui Ionatan? Trebuie să ai conștiența aceasta a morții. Una dintre surorile noastre lucrează pe salvare. Spuneam odată într-o predică că dacă ar trebui ca să lucrez undeva în afară de meseria aceasta, slujba aceasta de pastor, mi-ar fi plăcut să lucrez pe salvarea de descarcerare. Pe aceea care ajunge prima la accident. Asta ar fi fost visul vieții mele, să pot să lucrez ca paramedic. Să pot să dau primul ajutor acelui om care e de-o baltă de sânge. Și povestea femeia aceea, cum te-ai pocăit? M-am pocăit într-o zi. Când pe șosea era o fată de 18 ani și când m-am dus la ea și am văzut ce are, știa că nu trăiește mai mult de 5 minute. A venit mama ei atunci, balta aceea de sânge, a făcut o injecție ca să nu mai simtă nimic. Și a apucat mama de revers și a spus în următor, m-a învățat cum să fumez, m-a învățat cum să mint, m-a învățat cum să pot să fiu șmecheră, să sucesc mințile băieților, dar nu m-a învățat cum să mor, mama. Dar trebuie să ne învățăm copiii și cum să moară, nu numai cum să trăiască. E o mare artă să știi să vezi să mori. Să știi să mori frumos și împăcat cu Dumnezeu. Mai bine lași totul aici. La 18 ani spunea David într-o zi lui Ionatan, viu este Domnul, frate Ionatane, către mine și moarte și groapă nu-i decât un pas. La 18 ani, așa și-a crescut Isai copilul. Între mine și groapă nu-i decât un pas. Dumnezeu să ne ajute să înțelegem asta. Că astăzi suntem aici. Și mâine putem să fim la veșnicie la Dumnezeu. Și nu ducem nimic cu noi. Mai bine lăsăm totul. Ce a zis Matei? Ce să fac eu cu aurul ăsta? Ce să fac eu cu banii ăștia, cu diploma asta de vameș, dacă merg în ea și ard? Lasă-le aici, oricum vor pierde. Am avut inundații dincolo. Nu știu dacă ați fost și la dumneavoastră aici inundații. Probabil că au fost, că nu mă uit la televizor, că l-am aruncat din casă de 7 ani. Dar vreau să vă spun un lucru. Iubiților, Dumnezeu numai local mai trimite inundații, pentru pământul ăsta a pregătit la sfârșit ce? Focul. Toate vor arde aici, toate. Și va fi un foc puternic, pentru că Dumnezeu vrea să creeze un nou pământ, spune Sfânta Scriptură. Și cerul noi. Mai bine să lăsăm totul acum, că oricum într-o zi vom lăsa totul. Știți ce-i viața? Un cântec de lebădă, un cântec de scurt de leagăn între barză și brastă. Pentru cei care mai crede că m-au dus barză pe pământul ăsta. Asta e toată viața. Cântec scurt de leagăn între barză și brastă. Atât. Asta e viața noastră. Citeam odată că, la un moment dat, în fața unui preot, au venit doi oameni și au zis, ce domnul preot, părinte, că noi tot ne certăm de două săptămâni pe bucata asta de pământ, că nu știm a cui e pământul, că n-avem actea amândoi pe el, dar eu știu că bătrânul a zis că mie îmi dă, bătrânul celălalt a zis că îl dă lui, nu știm a cui ne certăm, nu vrem să mergem în tribunal, noi suntem creștini. Ce a cui o fi pământul ăsta? Spune dumneavoastră ca părinte, preot, ce spui tu aia rămâne? Ce preotul, lasă că îl întrebăm pe pământ, că spune la cui e. A cui ești? A lui sau a lui? Și a pus urechea pe pământ ca indienii. Și a stat și a ascultat. Ăștia muți, aude, să rugăm să n-audă părintele a cui. Și amândoi, părinte, zice, a cui? O zice că nu e a lui niciunul dintre voi. Dacă voi amândoi sunteți a lui. Voi amândoi sunteți a lui. A cui e pământul? Hai să ne batem pentru el. A lui nimeni nu e, a lui Dumnezeu e pământul. Noi într-o zi vom pleca acolo. Argilă suntem, lut și lune vom întoarce. Amin, slăvit să fie Domnul. Mai bine lăsați-le toate acestea acum, că oricum într-o zi le vom lăsa pe toate. 2. Mai bine să ne sculăm acum, că oricum într-o zi Hristos tot ne va scula la judecată. S-a sculat, zice, și vamișul acesta a lăsat totul, s-a sculat în picioare, s-a sculat în picioare. Mai bine sculați-vă acum, că într-o zi Dumnezeu tot ne va scula la judecată. Nu știu dacă dumneavoastră știți că a te scula după Hristos înseamnă un efort într-o lume foarte comodă. Într-o lume care vrea să meargă în cer uitându-se la televizor, ascultând știrile. Într-o lume care vrea să meargă în cer mergând la Crăciun, numai la biserică. La Paști, să mai arate hainele. Trăim într-o lume comodă în care oamenii numai nu s-ar scula. Cum adică? Să postim miercurea, pastore. Și vinerea, cum am auzit și în Biserica Ortodoxă. Să nu bem, să nu fumăm, să nu urlăm unii la alții, să nu ne batem nevestele, să nu avortăm copiii. Asta e fort deja. Citești și Biblia, păi dar e scrisă cu litere mici. Bine că la televizor nu vezi că e scris cu litere mici. Vezi aici numai că e scris cu litere mici. Asta înseamnă efort.
Asta înseamnă efort. Și iubiților, Hristos e avocatul apărării, să știți. Dar e și procurorul care strânge probe pentru dosarul nostru. Orice poate să fie Hristos. Fie avocat pentru apărarea noastră, fie procuror care strânge dovezi împotriva mea și împotriva ta. Ce urmează după moarte? Știți? Există două lucruri sigure. Moartea și judecata. Două întâlniri de la care nimeni de aici nu poate să le rateze. Cu niciun chip, nici unul dintre noi nu poate rata întâlnirea cu moartea și cu judecata. După moarte urmează automat, invariabil, 100% judecată. Dacă nu ne sculăm noi astăzi să mergem după Hristos, într-o zi tot ne va scula El la judecată. Și știți ce a spus despre ceea pe care îi are El în inima Lui? A trecut de la judecată direct înspre răsplătire. Numai așa putem să mergem până la judecata aceasta. Dar câtă vreme nu te scoli, te va scula El într-o zi. Și dacă vor pune pe tine beton, și dacă vei fi în Hiroshima și vei fi numai praf și pulbere, tot te va scula, pentru că spune în Apocalipsa și Baria, a dat morții ei, Titanicul s-a dus de pe fund și și-a ridicat sufletele din Titanic. Cei arși în crematorii, cei de la Auschwitz, își vor da morții. Birkenau și Treblinka, Gulag își va da morții. Pentru că Dumnezeu ne va scula acela care are drept de viață și de moarte asupra vieții noastre. Ne va scula la judecată. Oricum ne va scula de aici. Iubiților, vom ajunge singuri. Nu cu papa de la Roma, nu cu preotul, nu cu pastorul, nu cu tata, nu cu mama. Vom fi la judecată. Singuri. Și spune Biblia că niște cărți în Apocalipsa, un tron mare și alt, un tron mare, pentru că cel ce stă pe tron e mare. Dumnezeu, slăviți de fie numele. E alb pentru că e singurul judecător neprihănit. Și toată judecata aceasta, spune Biblia, nu mai dată Dumnezeu Tatălui, ci a dat-o lui Iisus Hristos. Și de ce? Tatăl nici nu judecă pe nimeni, pentru că toată judecata aceasta a dat-o Fiului. De ce? Pentru că s-ar fi putut să spui tu să nu mă judești pe mine, Dumnezeule Tată, că tu ai stat în cer. Tu nu știi ce înseamnă să trăiești cu niște bănuți în fiecare zi. Tu nu știi ce înseamnă cancerul și leucemia. Tu nu știi ce înseamnă durerea și amărăciunea. Dar vă spune, știu. De aceea l-a trimis pe Hristos în lumea noastră să știe ce înseamnă și foamea, și setea, și trădarea. Vulpile și-au vizuinile lor și păsările cerului și-au cuiburile lor. Și Fiul omului Hristos, nici măcar un acoperiș spre capul meu, nu-și avea. Nici măcar o pernă. Dacă ai acasă o pernă, o plapă, înseamnă că ești mai bogat decât Hristos. Nici un bănuț n-a avut în buzunar. Uite-te în buzunar, mai este ceva bănuț. Ești mai bogat decât El. Spune, arată chipul Cezare. Păi ce să arată cu Hristos? Că n-am. Dă-mi tu un ban. Și a dat Petru un ban. Asta e chipul Cezarului pe El. Suntem mai bogați decât Hristos. N-avem, am pe mulți, că n-avem. Să nu ne arate Dumnezeu într-o zi ce înseamnă să nu ai. Să nu ne arate Dumnezeu într-o zi ce înseamnă să n-avem. Și spune Biblia că niște cărți au fost deschise în fața noastră. Și prima carte care a fost deschisă și va fi deschisă în fața ta și în fața mea. Știți care carte va fi? Aceasta. Uitați-vă bine la Sfânta Scriptură. Știți de ce? În Romani spune foarte clar Apostolul Pavel. Și Dumnezeu va judeca lumea aceasta după Evanghelia mea pe care o țin în mână. Dumnezeu nu va judeca lumea după tradiția pentecostală. Dumnezeu nu va judeca lumea aceasta pe tradiția ortodoxă. După nu știu ce ai învățat de la bunii tăi. Dumnezeu nu va judeca lumea aceasta după nu știu ce carte care mi-a primit-o după lângă Biblie. Dumnezeu va judeca lumea după Biblie, după Sfânta Scriptură. De aceea, te rog în numele Iisus Hristos, cunoaște-o. Pentru că Dumnezeu te va judeca și dacă nu știi. Că vei spune, Domnule, eu nu învăț, eu nu citesc, ca nu cumva Dumnezeu să nu cumva să mă pedepsească pentru asta. Faptul că nu știu un anumit lucru nu te absolvă de pedeapsă. Uitați-vă la legile acestea de circulație. Domnule, eu nu știu decretul. Ce va zice poliția? Bă, să-l iertăm pe ăsta, că asta nu știe, mă, săracă. Nu există așa ceva. Nu există așa ceva. Trebuie să învățăm cuvântul Dumnezeu să-l trăim. Strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta, spune omul Dumnezeu. Dumnezeu va judeca lumea aceasta după Cartea Sfântă. Prima carte care se va deschide va fi Cartea Biblia, Cartea Sfântă. A doua carte care se va deschide în fața ta și în fața mea, știți care carte va fi? Cartea cuvintelor spuse de fiecare dintre noi în viață. Și oamenii vor trebui să dea socoteală de orice ce cuvânt
nefolositor. Te-ai întâlnit cu mine politică, te-ai întâlnit cu mine meci, te-ai întâlnit cu mine de vreme, ce zici de vremea asta? Te-ai întâlnit cu mine ce zici de mere și o să vor face anul ăsta? De asta are nevoie Dumnezeu când știi că eu deloc o să mor și tu după aceea puteai să fi spus bine despre Iisus Hristos și tu ai tăcut. Ai vorbit cu mine de politică și m-am dus în iad. Asta e cuvântul nefolositor. Acasă când vă certați cu soțul sau cu soția, știți care e cuvântul pentru care vă certați? Ăla nefolositorul, ăla plus. Ați auzit de mai bine tăceam că filozof sau, eu știu, creștin rămâneam. Mulți dintre noi. Dar ce zice? Nu știu eu să-i spun și eu la bărbatul meu care zic că-s proastă. Și e spus. După aceea vii la pastor și spui, dar nici mai văd bine cum stă. El nu ia cina tu, nu e cina tu, nu te duci la biserică, de ce? Pentru că ai spus un cuvânt în plus. Orice scandal, divorț, orice necaz, orice frământare și orice bătaie trebuie cu un cuvânt în spus. Orice cuvânt nefolositor. Dumnezeu să ne ajute să spunem cuvintele Lui sau să tăcem din gură. Amin? Amin. Amin. A treia carte care se va deschide, spune Biblia în fața noastră, va fi Cartea Faptelor Făcute la Întuneric. Cartea faptelor făcute la întuneric. Spune, și oamenii vor trebui să fie judecați după toate faptele pe care le-au făcut, că le-au crezut că nu e de nimeni. Bă, nu m-a văzut poliția, ne uităm în stânga și în dreapta, face ca și Moise. L-a lovit pe ăla cu băta în cap, pune-l sub nisip, s-a uitat în stânga și în dreapta, nu mă vede nimeni. Sus, Moise! Uită-te în sus! Uită-te în sus, că acolo e Dumnezeu. Ce fericit a fost că nu-l vede nimeni. Mulți dintre noi adoptăm politica asta struțului. Bași capul nisip. Atât de proaste păsările astea, de cine acolo cu mine am patru struți. Domnule se apucă și se ceartă între ei acolo și când e frică unul de altul își bagă capul nisip. Rămâne 50 de kilograme afară și-o băga 20 de grame de creier în nisip. E fericit, nu mă vede nimeni, nu mă vede nimeni. Așa sunt ieșine cu Dumnezeu. Bine că n-a văzut. Trage storul, s-o culca maică-ta și taică-ta. Bun, atunci dă-i drumul la internet! Toate porcările din lumea asta. Dă drumul la filmul ăla, că nu te vede bătrânul, că nu știa. Te-ai dus la școală. Oh, oh, bine că au rămas ăștia acasă neștiutorii. Pă-n sat, pă-n făleș, pă-n pânzăreni. Unde pă duc? Păi te-ai dus la Chișinău, nu te vede nimeni. Dar Dumnezeu e Chișinău cu tine. În gazdă, cu tine. Bine că nu m-a văzut. Te-a văzut Dumnezeu, că nu cu mine, cu pastorii. Nu mai să credeți că preoții și pastorii sunt jandari. Polițai, milicieni, să vină să spună, Doamne, te-am văzut, te-am văzut, te-am văzut. Este cineva care te vede. Și cu el vei sta la judecată într-o zi. De aceea să nu uitați un lucru. Așa fapte să faceți în viață să nu vă fie rușine niciodată, că toate sunteți, trebuie să le faceți la lumină. Și de ce? Că voi sunteți fii ai luminii, nu întunericului acolo. Și Dumnezeu să ne ajute la aceasta. A patra carte care se va deschide, spune în Sfântă Sfântură, este Cartea Faptelor Bune pe care le-am făcut în viață. Dumnezeu e cel mai bun contabil, fraților. V-ați rugat pentru seara asta, e trecut acolo sus. Ați venit aici, e trecută deja acolo sus. Ați dat un pahar de apă, e trecut acolo sus. Dumnezeu să joacă cu noi, scriind contabilitate la un pahar cu apă. Dacă va da un pahar de apă, observați ce contabilitate face Dumnezeu. Am fost prin Hristos, zice, în spital și ați fost până la mine și mi-ați adus compot. Cum adică să mutez acolo? Foarte bine. Un compot. În noptieră, un compot. Ăsta e Dumnezeul nostru. O vorbă bună. Că sunt atâția oameni la care nu le spune nimeni o vorbă bună. În România, numai anul trecut s-au sinucis peste 3.000 de oameni. Și marea parte dintre ei s-au sinucis de singurătate. N-are cine să le spună o vorbă bună. Atâția văduve și atâția oameni amărâți și singuri. Ne pun un telefon, mă, dă un telefon. Eu muri cineva, trimite o coroană, spune, scutine, Domn. Fă o faptă bună. Nu-i treaba statului, nici a statului moldovean, nici a statului român. Nu-i treaba statului să aibă grijă de copii, de orfani și de văduve. E treaba bisericii. E treaba noastră ca și creștini. Nu v-a întrebat Dumnezeu statul român sau statul moldovean? Băi, de ce am dat-o cu grijă de săraci? E treaba noastră. Când ne-a făcut lor, spune Hristos, mie! Mi l-a făcut, mie! Ai mașină, după cineva din satul tău, poate trebuie să meargă la doctor. Zi o vorbă bună. Pune umărul, dă scalul, să arați împreună, dă tractorul într-o zi de vei întâlni cu asta. Toate celelalte lucruri care le-ai făcut, nu te vei întâlni cu el niciodată, cu aia te vei întâlni. Mântuirea nu-i prin fapte, dar mântuirea e prin har. Dar cel care a primit har de la Hristos face fapte bune, amin? Face fapte bune. Sandwich-ul pe care l-ai la școală, parte-l în două. Dă-l cu celălalt de lângă tine. E atâta durere și tulburare în lumea aceasta. E atâta amărăciune în lumea aceasta. E atâta lacrimă în lumea aceasta.
fiți oameni ai binecuvântării, fiți oameni ai păcii, fiți oameni ai ajutorului, Dumnezeu să-i ajute la aceasta. Orice faptă bună pe care o faceți scris acolo. Și ultima carte care se scrie și pe care o veți, știți care este? Cartea vieții. Cartea vieții. Nu vă bucurați, voi zice Iisus Hristos, că vă cunosc oamenii și că dracii sunt supuși și numele voștri și că voi merge la biserică duminica. Nu vă bucurați voi că v-am trimis doi câte doi într-un sat, fără traistă și acum veniți cu toții burdușiți de atâta mâncare. Bucurați-vă voi că numele voastre este scris în? Cer, acolo în cartea vieții. Și să nu mă scrie statul, să nu mă scrie preotul sau pastorul nici într-o carte, că nu mă interesează. Vreau să vă scrie Dumnezeu în cartea Lui. Amin? Amin. Amin. Astea sunt cărțile care vor fi în față. Sculați-vă astăzi și mergeți după Hristos, că oricând într-o zi, oricum într-o zi, Dumnezeu vă va scula la judecat. De aceea Dumnezeu, să știți, n-are lucruri instant. Pentru asta trebuie muncă. Pentru asta trebuie să nu fiți creștini ăștia, cum să numesc, statui prin biserici. Creștini ăștia lămâie. Creștini ăștia acri, de parcă ați fi fost botezați în oțet, nu în apă. N-are nevoie Dumnezeu de niște creștini, cum îl numim noi păstorii și părinții preoți. Iubiți ascultători. Asta e boala bisericii, să fie iubit ascultătoare. Mă, noi ascultare, rămânem acasă. Nu se poate, nu trebuie să muncim. Mântuirea aceasta e prin har, dar răsplata e pe faptă și pe transpirație. Trebuie să transpirați pentru Hristos. Amin? Al treilea mai bine, cu care vreau să închei în seara asta, este că mai bine să mergem acum după Iisus, că oricum în viață mergem după cineva. Doamne, Iisus s-a sculat, a lăsat totul prima dată, mai bine să lăsăm totul, că oricum într-o zi vom lăsa totul. Doamne, Iisus s-a sculat, mai bine să ne sculăm acum, că oricum într-o zi ne va scula Dumnezeu la judecată. Și al treilea lucru spune că s-a dus după Iisus, după Iisus. Mai bine să mergem acum după Iisus, că oricum în viață tot mergem după cineva. Deși nu vrei să recunoști asta. Deși nu vrei să recunoști asta. După Iisus. Multă lume merg după un guru. Doamne, așa mi-a spus, nu știu cine. Multă lume mi-a spus că merg după biserică. Eu nu las biserica. Mi s-o las. Am zis, o las. Câtă vreme te duci după Hristos și biserica cea după Hristos, o, ține de ea, Domnule. Ține de ea. Ține de ea. Dar să nu cumva să te trezești că tu zici, Domnule, și independent, nu merg după nimeni. Ce nu mergem după nimeni? Nu vezi că ăștia la televizor ne spun cum să ne tundem? Ce haine să purtăm? Tot merg după cineva. Cu învățătorii, cu moda, cu cântăreții, nu știu care, ne buruncim tăzbii de oameni acolo și ne călcăm în picioare. De ce? Pentru că tot mergem după cineva. Alții ne dirijează viața. Alții ne spun ce să mâncăm, alții ne spun cum să trăim, alții ne spun cum să ne îmbrăcăm, alții ne spun cu cine să botăm. Mereu tot mergem după cineva. Nu spune că ești independent, nu ești independent. Tot mergem după cineva. Dar atunci mai bine duce după Hristos. Nu știu, după mintea ta. Te duc după ce zice altul. Că de unde știi tu cine te urmează pe tine? Citeam într-o carte într-o zi că s-au dus o turmă de oi. Un englez a venit în România, el cu camera video, tot era cu camera video, oh, ce frumoase oi, Miorița, Miorița, laibă, laibă, frumoasă, cu un col de raipă, opa, vede dintr-o dată păstorul fluierând, tot ăla fluiera el, oile veneau după el, vesele, frumoase, fericite, happy. Și după aceea, tot stând el acolo, peste vreo jumătate de oră, mai filmat bras, iată vede o altă turmă de oi, supărate, amărâte, de numai. De data aceasta omul era în spatele oilor și le mâna cu bătuța, hai cu bătuța, au ciomagul, hai să plecăm. Englezul foarte frământat, îl întreabă pe ghid, întreabă pe ceilalți, băi, stai puțin ce aici, că am văzut, zice, două turme de oi, la prima turmă mergea păstorul în față. Zice, tu pe tine te-am văzut acum în spatele oilor, ce fel de păstor ești tu? Dumnezeu zice, eu nu-s păstorul, eu-s măcelarul. L-a confundat și măcelarul avea tot din aia, haine, din aia. Nu? O crezut, domnule, că ce păstor frumos. Crunt. Era măcelarul. De unde știi după cine te duci? De unde știi tu că ce-i bun, că știi acest lucru, că facem, că dregem, dar ne ducem. Iisus spune așa, nu veniți după pocăiță, nu știu care, nu veniți după nu știu mai cine, nu după filozofia cu tare. Păi Lenin, veniți după mine, zice Iisus. Și obiectul credinței mântuitoare nu este un cult, nu e o doctrină, nu este un set de dogme. Obiectul credinței mântuitoare este Iisus Hristos Domnul.
Când mergi după Iisus, niciodată nu vei da rateu. Citește cartea aceasta și spune în seara aceasta în rugăciune: Domne Iisuse Hristoase, vreau să merg după tine. Arată-mi calea în seara asta. Nu te las de aici până nu mai arăți calea ta, Domnule. Îl ai pe Iisus. Ce te oferă Domnul? Păi mântuire. Americanii zic, Mercedes să te oferă Domnul. Da, și sănătate, și bogăție. Să am aer condiționat și în cușca câinilor. Nu, vedeți-vă de treabă. N-a spus Hristos asta niciodată. Ce vă ofer? Cruce. Vă dau ce Iisus. Să o purtați. Ce vă dau? Jug. Lepădarea de sine. Moartea eu-ului și a mândriei voastre. Zdrobit în picioare, și Domnul. Așa să vii Dumnezeu. Calcat în picioare de lumea aceasta. O să te bată, o să te urască. O să te lovească mulți. Tu vii după mine. Ce oferi? Aici? Nimic. Sudoare, sânge, transpirație. Acolo sus, cer. Asta e promisiunea lui Iisus Hristos pentru mine și pentru tine. Amin? Și sfinții mor de cancer. Și sfinții de multe ori mor de foame. Și sfinții. Am fost în urmă cu câteva luni de zile în Africa, în Benin. Acolo am reușit împreună cu Fundația Cireșari să plantăm câteva biserici. Avem un misionar acolo care lucrează de dragul Domnului pentru noi acolo. Am fost în cele mai sărace țări din lumea aceasta. Am auzit mereu că vă plânge și românii se plânge, domnule, că suntem săraci. Vedeți-vă de treabă. Vedeți-vă de treabă. Suntem bogați, foarte bogați suntem cu toții, să știți. Foarte bogați. Am văzut copii cu burțile umflate. Din 10 copii cât au 5 mor. Jumătate dintre copii mor. Sub ochii mamei. N-are ce să-i dea nimic. Ce mănânc? Nimic. În cascoajele pe copaci. Burți umflate, muștile la gură. Am fost cu grupul acela care mergeam în misiune. Am fost cu câteva surori de ale noastre sfinte de acolo din Benin. Pe una am răscumpărat-o pentru că era robă. Am trebuit să o scoatem din răscumpărare. Cea mai mare bucurie pentru ele a fost când le-am dat prima hârtie igienică. Cea mai mare bucurie pentru ele a fost când le-am dat primele șervețele umede. Să ai 30 de ani, să nu fi avut ca femeie un șervețel. Îl priveau ca pe niște relicve, ca pe niște moaște priveau asta. Noi ne plângem că n-avem, că n-avem. Nu mai vorbiți că n-avem. Avem, ne-a dat Dumnezeu prea mult. Că mulți din cauza asta și uitat de Hristos. Când am cumpărat o sticlă de Coca-Cola într-o seară de jumătate de litru, 30 de copii au venit lângă sticla aceea. Și am spus, ce vrea să bezi din ea? Nici nu le trebuia Coca-Cola, se gândea, la cui rămâne sticla goală? O sticlă goală de Coca-Cola, visul unui copil. În seara aceasta vreau să vă spun că vă iubesc. Dar mai bine să mergeți după Iisus Hristos, că de mers tot mergeți după cineva voi. De mers tot mergeți după cineva, pe mintea voastră, pe mintea alta, tot vă conduc alții. Așa ne spunea odată ceva sistem din ăsta sistem din ăsta șmecherie ingineriască financiară în România. Stați vă liniștiți că lucrăm noi pentru voi. Dați voi banii la noi ca știm noi ce să facem cu ei. Și ne-am culcat toți pe ureche și am rămas săraci un popor întreg. Astfel, gândește mandea pentru voi. Voi să stați și să mergeți la lucru dimineața și la locomanda. Lasă care cine să gândească pentru noi. Mă uit la noi, la creștini. Bă, dar ne-am băgat și că nu facem. Ne certăm politic. Mă întreabă, ce partid ești? Asta ne trebuie nouă, ne certăm și pe asta. M-a spus, măi, oameni buni, stați treaba voastră să mergeți după Iisus Hristos. Domnule, eu nu lăs biserica mea. Și ce faci? Ai bucurie în ea. N-ai, așa ai? N-ai nicio speranță, nici de mântuire, nici de nimic. Te duci acolo că la o priveală. Cine cu cine? Cine cu ce s-a îmbrăcat? Și vii înapoi. Trist? Trist ai plecat. Trist să vii înapoi. Dumnezeu nu vă cheamă astăzi la altceva decât la El. Vă chem la mine, ce Iisus Hristos. Vă chem la mine. Doamne, ajută-ne să mergem după El, la mine. Va trebui să înțelegeți că tot din trecător spunea al nostru coșbuc, credința în zilele de-apoi e singura tărie în noi. Că multe stari cum credem noi și mâine nu-s. Și mâine nu-s. De ce în seara aceasta și sude vă chem, unde zicea poetul Ioanid, dar sus la Golgota pe cruce. Cu pieptul de olan ce străpus, la tainica vreme răscruci. Te așteaptă cu lacrimi sus. Acolo te chemă El. Oricum viața trece. Eu vreau seara aceasta să vă spun că mai bine, mai bine, mai bine, mai bine este să-L ai pe Iisus Hristos. Vreau să vă spun în seara asta mai bine. Mai bine să lăsăm totul, că oricum într-o zi vom lăsa totul. Mai bine să ne ridicăm acum, că oricum într-o zi Hristos ne va ridica la judecată.
Mai bine să mergem după Iisus, că de mers tot mergem după cineva în viața aceasta. De aceea, în seara aceasta, haideți să ne plecăm capetele în rugăciune. Toată lumea închide ochii. Închideți-i cât îi mai aveți. Doamne Iisuse Hristoase, mă închin înaintea Ta cu oamenii din Chișinău pe care îi iubesc. O parte dintre ei, când am venit aici, prima dată nu erau născuți, copiii care văd aici. Și vin înaintea Ta, Doamne, și spun că am învățat că mai bine e cu Tine, Doamne, mai bine. Mai bine e în cortul ăsta, în seara asta, ca tânăr, decât într-o discotecă în clipa asta. Mai bine, Doamne, la crucea Ta decât oriunde în altă parte. Mai bine e cu Tine, Tată Ceresc, mai bine e cu Tine. Că oricum de mers, tot merge după cineva. Și nu mai știm cine e păstor și cine e măcelar în lumea asta confusă. Mai bine, Doamne, mai bine cu Tine. Mai bine cu Tine. Amin. Nu mai rămâne de făcut decât un singur lucru. M-am tot uitat la iureșul care este în jurul nostru. Oamenii au venit, oamenii au plecat. Merg mașinile pe stradă, se duce viața minut după minut, secundă după secundă, zi după zi. M-am tot gândit la Matei, la acest vameș, în timp ce vorbea Vladimir. Și mi-am dat seama că i-a fost ușor, într-un fel, să-și dea seama că atunci când stai la vamă, stai între două țări. O țară care e aici jos, cu ce ai auzit în această seară că ți se oferă. Și o țară care este sus, dincolo de ceea ce se vede. Trebuie să faci o alegere, trebuie să fac o alegere. Când m-am trezit azi dimineață, m-am gândit în felul următor. Plecăm spre Chișinău. Ne ducem acolo să ne întâlnim cu oamenii care îl iubesc pe Dumnezeu. Vom sta împreună cu ei în această după-amiază și ne vom apropia mai mult de Dumnezeu. Când te trezești dimineața, ai o alegere de făcut. O alegere să te duci într-un loc bun, să faci lucruri bune, sau o alegere să faci lucruri care nu sunt bune. Aș vrea această seară, dragii mei, să facem un lucru simplu. Aș vrea să ne întrebăm cu sinceritate dacă noi mergem după Domnul Iisus. V-ar interesa să știți dacă mergeți după Domnul Iisus? Prieteni, v-ar interesa să știți dacă mergeți după Domnul Iisus? E o poezie. E ca o metaforă. Haideți după Iisus. Noi mergem după Iisus. Dar ce înseamnă lucrul ăsta? Practic, te-ai gândit ce înseamnă asta? Mi-e ușor să spun, da, eu mă duc după Iisus, cânt și o cântare dacă e nevoie. Asta înseamnă să-L urmezi pe Iisus? Unde-L găsești pe Iisus? Azi, unde-L găsești pe Iisus? În Scriptură, în Biblie. Ai deschis-o azi? N-ai deschis-o? Ți-ai dat răspuns. Ai mers, dar nu după Iisus. Unde-L găsești pe Iisus? În rugăciune. Ai îngenunchiat astăzi să te rogi lui Dumnezeu? Măcar o dată în zi să te rogi să-i spui: îți mulțumesc, Tată Sfânt din ceruri, că mi-ai dat puterea să merg astăzi. Că mi-ai dat o zi de viață. Te-ai rugat? O dată, azi în zi. O dată te-ai rugat? Asta înseamnă să mergi după Iisus. Dar ce înseamnă să mai mergi după Iisus? Însemnează să faci fapte bune semenilor tăi. Ai făcut astăzi o faptă bună semenilor tăi? Să-i fi dat bună ziua vecinului? Să te fi uitat în jur dacă este vreo nevoie? Dragii mei, știți la ce mă gândesc? Ne-am mai întâlnit, poate cu anumite ocazii. Poate unii dintre voi știți lucrul acesta, alții dintre voi nu știți. 8 ani de zile am fost avocat. 8 ani de zile am făcut aceeași alegere, să mă duc după mintea mea. Până într-o zi când Dumnezeu, ca unui vameș, mi-a zis și mie: ce faci? Număr, Doamne. Euro. Ce faci cu ei? Îmi cumpăr haine, îmi cumpăr mașină, fac o casă frumoasă și într-o zi le las aici pe toate, așa cum am auzit. Ce am strâns? Nimic. Mă duc în fața lui Dumnezeu cu mâinile goale. Ai făcut bine semenului tău? Ai dat o pâine, o felie de pâine, un bar de apă.
Te-ai dus la un orfelinat să vezi un copil care nu mai are mamă și tată să dai din prisosul tău. Ai îmbrăcat pe vinoropsit, asta înseamnă să-L urmezi pe Iisus. Noi avem impresia că a urmat pe Iisus înseamnă doar să venim la biserică, să stăm pe un scaun, să spunem o rugăciune, să mergem acasă. A merge după Iisus Hristos însemnează ca în fiecare zi să te rogi în Dumnezeu, să citești Biblia, să faci fapte bune semenilor tăi și să nu-ți calce piciorul în niciun loc rău. Să nu spună gura ta cuvinte de care mai apoi să te căiești, să-ți fie rușine. Să nu te mânii pe aproapele tău. Să nu întorci răul cu rău, ci să birui răul prin bine. În această seară, dragii mei, ar fi bine să spunem așa: Doamne, facem un punct zero în viața noastră. Că n-am fost după Tine până acum. Aș vrea din seara aceasta să Te urmez cu tot ce am. În numele Domnului Iisus vă spun, dragii mei, Dumnezeu este un Dumnezeu care îi place matematică. Eu știu în această seară următorul lucru. Dacă astăzi nu ți-ai plecat genunchii, într-o zi vei pleca. Dacă astăzi nu te-ai rugat lui Dumnezeu, n-ai urmat pe Iisus. Dacă n-ai deschis Biblia să citești, n-ai urmat pe Iisus. Dacă nu faci fapte bune în credință semenilor tăi, nu-L urmăm pe Iisus. E doar un gând. E pur și simplu un gând. Mi se pare că urmăm pe Iisus. Confundăm faptul că știm ceva despre Dumnezeu cu a trăi pentru Dumnezeu. E diferență mare. Și tu știi că există un Dumnezeu. Și la ce ajută? Dacă nu trăiești, mergând după acest Iisus. Haideți să ne ridicăm. Vreau în această seară să fac lucrul pe care eu îl știu cumva cel mai aproape de inima mea. Înainte să veniți voi, pe la ora 3:30, noi am fost aici. La 3:30 am pus aici în față o bucată de mochetă, curat. Pentru că eu am întrebat în această seară așa, zis, dacă oamenii vor veni, sigur Dumnezeu va veni. Și atunci asta e biserică. Așa este? La orice biserică are un altar. Zis, trebuie să facem aici în față un altar. Un loc în care oamenii să poată să vină, să-și mărturisească păcatele, să își ceară iertare lui Dumnezeu și să-i spună, Doamne, eu n-am mers după Tine așa cum ar trebui să merg. Dragii mei, vă spun în numele Domnului Iisus Hristos că tot ce este greșit în viața noastră, toate neîmplinirile noastre, toate durerile din viața noastră, toate nenorocirile din viața noastră se datorează unui singur fapt, că suntem păcătoși. Tot ceea ce se întâmplă cu țara dumneavoastră și cu țara noastră, cu familia mea și cu familia ta, ce se întâmplă cu mine și cu fiecare dintre voi, răul din viața noastră nu vine de la Dumnezeu. Dumnezeul nostru este un Dumnezeu bun și sfânt. Dar noi suntem oameni care alegem să urmăm alte lucruri, dar nu pe Dumnezeu. În această seară Dumnezeu îți spune și ție, cum îmi spune și mie, să ne sfințim viețile. Dumnezeu ne cere în această seară să umblăm după Iisus Hristos și am să spun un lucru, dragul meu. Nu poți umbla după Iisus Hristos oricum. În spatele Domnului Iisus Hristos nu umblă cerșătorii. Dumnezeu în spatele Lui aliniază copiii de Dumnezeu a căror haină este albă, curată și neîntinată. Mărire lui Dumnezeu. Aceea în această seară, dragul meu, am să spun un lucru. Vino să ne închinăm lui Dumnezeu și să ne cerem iertare. Începe mâine un sfârșit de săptămână. Începe mâine ultima zi de lucru din săptămână. Și apoi ne apropiem de timpul când ar trebui să ne odihnim. Cum să te odihnești când dacă tu îți pui capul pe pernă, ai tot felul de coșmar? Cum să te odihnești când în casa ta nu mai este pace și în casa ta este mereu scandal? Cum să te odihnești când inima ta este frământată, când nu mai poți să te ascunzi, nu mai poți să te liniștești? În această seară avem nevoie de pacea Domnului Iisus Hristos. Avem nevoie în această seară ca sângele Domnului Iisus Hristos vărsat la cruce să ne curățească de orice întinăciune. Avem nevoie în această seară ca tații să-și curățească mâinile, ca soții să-și curățească inima, ca soțiile să vină înaintea lui Hristos, mamele să vină înaintea lui Hristos, tinerii să vină înaintea lui Hristos. Multe patim, dragii mei, multe patim frământă sufletul nostru.
Cultivăm în inima noastră în fiecare zi atât de multe gânduri ascuns. Suntem invidioși, răi, purtăm amărăciune, suntem mânioși, atât de repede ne sare țandăra. De ce? Pentru că suntem mândri. Un om smerit nu-și ridică vocea împotriva aproapelui său. Își vrea în această seară, dragii mei, să vă chem aici să ne rugăm, să mă rog pentru fiecare dintre dumneavoastră. Purtați povele. Ați greșit înaintea lui Dumnezeu, indiferent că v-ați întâlnit cu El vreodată sau nu v-ați întâlnit. Îți simți inima încărcată, îți simți inima apăsată, îți simți cugetul întinat în această seară. Știi că e greșit înaintea lui Dumnezeu și nu știi ce să faci. Vino și cere-ți iertare lui Dumnezeu. Matei a auzit cuvântul, vino după mine. S-a ridicat, n-a rămas pe scară. N-a zis, rămân aici, stau aici. Nu, a zis, mă ridic. A făcut un pas în credință, a venit după el. Hristos l-a văzut. Și unde l-a dus, dragii mei? Pe pământ, în diferite locuri. Și într-un final, unde? În cerul lui Dumnezeu. Haideți să lăsăm ca Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să coboare. Vom cânta o cântare și în timpul acestei cântări este alegerea ta. Niciodată nu mă frământ cu privire la oamenii care ies sau nu ies. Niciodată nu m-am frământat. Pentru că Dumnezeu din cer este acela care știe să vorbească. Și Dumnezeu din cer este acela care știe ce să spună sufletului tău. Cântăm o cântare simplă. Aici, în această seară, poți să ieși. Poți să ieși să-i spui lui Dumnezeu, Doamne, aici sunt eu. Chiar o să ai milă de mine. Cântăm această cântare. Voi veniți. Eu mă voi ruga pentru voi, pentru fiecare parte. Poate să nu mai fie niciuna. Pe veci va intra. Poate că
Poate fi cea mai frumoasă seară a vieții tale. Nu te-am chemat la un cult. Te chem la Hristos. Te chem la pacea Lui. Te chem la binecuvântarea Lui. La iertarea Lui. Aceștia înaintea Ta. Iartă, Doamne, vina noastră. Iartă, Doamne, neputințele noastre. Iartă mărăciunile vieții noastre. Iartă slăbiciunile vieții noastre. Iartă-ne, Doamne, că amânăm mereu clipa întâlnirii cu Tine. Încă mai ești seara aceasta acolo pe scaun sau lângă scaunul în picioare? Mai este loc pe mocheta asta? Nu știu, mai este puțin loc. Aleluia. Dar în inima Dumnezeu mai e loc. Vino de acolo. Aleluia. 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 Ceilalți care stați, frații noștri, rugați-vă, că aici e o luptă spirituală puternică. Rugați-vă, rugați-vă pentru ei. Dumnezeul nostru mântuiește. Dumnezeul nostru dă viață, dă putere, dă binecuvântare, dă înțelepciune, dă... Iartă, Domnul. Dumnezeului care ne-a salvat. Cântă Chișinău. Cântă-i Dumnezeule care te-a păzit și te-a
nostru ilumină. Cercetează, Doamne Dumnezeu,
greșit în atâtea feluri, Doamne. Te-am întristat cu vorbele noastre, cu gândurile noastre, cu faptele noastre, dar declarăm în această seară că Tu ești Domnul nostru. Mărire Ție, Doamne. Să se știe aici, Doamne, că în inima Chișinăului există, Doamne, Dumnezeul meu, copii purtători de lumină. Aici, Doamne, există o mireasmă de viață către viață. Aici se închină, Doamne, biserica Ta. Aleluia, Doamne! Domnul nostru, cu toții, din cer, un singur cor, o singură inimă, un singur suflet. Glorie Ție, Doamne! Doamne Dumnezeul nostru, cum am putea să-ți răsplătim, Doamne? O, Doamne Dumnezeul meu, te rog, deschide cerul în această seară, Doamne. Picură, Doamne, îndurarea Ta, Doamne, că suntem uscați, Doamne. Te rog, în numele Lui Iisus Hristos, binecuvântează ochii noștri să vadă și altceva decât gunoiul lumii acestea. Și trebuie să-ți vedem fața, Doamne. Vă rog pentru fiecare inimă, Doamne, să nu plece nimeni până nu-ți vede fața, Iisus. Să-ți vadă fața, Doamne. Pune mâna Ta, Doamne, cea bună, Doamne, peste fiecare dintre noi. Scoate-ne, Doamne, Dumnezeu, nu din amorțeală, din moarte, din nepăsare. Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, în această seară, pune în inima noastră, Doamne, un dor aprins după Tine, Duh Sfânt al lui Dumnezeu. Toarnă dragoste, Doamne, suntem reci, nepăsători, Doamne, unii față de alții, n-avem ochi. În această seară, dă-ne ochi să vedem, Doamne. Glorie Ție, Doamne, e sărbătoare în Chișinău, Doamne. E sărbătoare în cortul acesta, Doamne, pentru că Tu ești Dumnezeu. Glorie Ție, Doamne! Glorie Ție! Glorie Ție, Doamne! Strigă către Domnul suflete! Cheamă-L pe Dumnezeul nostru în locul acesta! Să vină Iisus Hristos! Îți mulțumim, Doamne, că un snop în această seară, Doamne, L-ai cules din lumea aceasta zbuciumat! În această seară, Doamne, Dumnezeul meu, mai multe lumini s-au aprins în Chișinău! Pentru că n-avem, Doamne, nicio altă șansă! Nu există, Doamne, nicio altă soluție! Nu există, Doamne, nicio altă metodă decât biserica! Cei ce se roagă, cei ce postesc, cei ce se smeresc, Doamne, cei ce te caută în rugăciune, Doamne, cei ce te caută dăruindu-și inima, mărire Ție, Doamne, îți mulțumim din toată inima. Aleluia, Iisuse Hristos! Haideți, dragii mei, în încheierea acestei seri, să lăudăm pe Dumnezeul nostru. Din toată inima doresc să-i spun împreună cu voi, lui Iisus Hristos, că El este acela care merită toată închinarea, toată slava, toată gloria, mărire lui Dumnezeu, mărire lui Dumnezeu. Ascultă cu inima, ascultă cu inima ce spune Dumnezeu în această seară și Domnul spune, laudă-mă că ți-am făcut mult bine. Preamărește-mă că te-am scăpat de atâtea rele din viața ta. Eu ți-am pus pâinea pe masă, eu ți-am dat putere să te ridici azi dimineață din pat, prin mila mea ești aici, prin mila mea vei fi în cer. Mărire lui Dumnezeu care ne păzește copiii, mărire lui Dumnezeu care ne păzește casele, mărire lui Dumnezeu care ne păzește viața, a Domnului să fie gloria, a Domnului să fie gloria. Aleluia, Iisus, mărire Ție, Doamne, atât de bun nebucurăm. Aleluia! Cântați Domnului, cântați Domnului! Pentru sufletul meu ajutor, sufletul meu ajutor, când povai grea
este în veci de veci Dumnezeu, lumina și bucuria noastră, aplaudați-L pe Iisus! Chișinău pentru Iisus! Moldova pentru Hristos! Glorie Celui ce este, a fost și va fi în veci vecilor, Marele nostru Împărat! Și Dumnezeu să binecuvinteze țara aceasta, Dumnezeu să binecuvinteze orașul acesta, Dumnezeu să binecuvinteze familiile voastre, Dumnezeu să binecuvinteze, să vă binecuvinteze pe voi și viața voastră acum și în veci de veci.